Național FM s-a născut în urmă cu 20 de ani ca și rețea radio, având în componență frecvențe în cele mai importante orașe ale țării. Deși și-a început activitatea încă din anul 2002, odată cu inaugurarea stației din Oradea, radioul a fost lansat pe plan național pe data de 2 august 2004, în cadrul unei ceremonii găzduite în generoasa curte a Centrului Național Media din București. Chiar de la începuturile sale, Național FM și-a dorit crearea unei identități distincte în peisajul FM românesc, propunându-se să devină un jucător important pe piața media din România. Din momentul lansării, Național FM a cunoscut o dezvoltare constantă, iar la începutul anului 2009 a obținut statutul de rețea națională, acoperind prin frecvențele sale peste 60% din populația României. Anul 2009 a fost momentul în care Național FM s-a repoziționat, adoptând o strategie curajoasă și devenind singurul radio important care difuzează doar muzică în limba română. De la cele mai iubite șlagăre la cele mai mari hituri, de la cântecele de patrimoniu la cele mai noi melodii, Național FM difuzează cea mai bună muzică românească de acum și de altădată. Emisiunile dinamice, invitații speciali, campaniile de promovare din cele mai importante localități ale României, dar și echipa plină de pasiune care se află în spatele acestui proiect, transmit cele mai frumoase emoții ascultătorilor atât din țară cât și din străinătate. Pentru că, dincolo de frecvențele terestre, care acoperă peste 12 milioane de persoane din populația României, Național FM poate fi recepționat și online, oriunde în lume, pe naționalfm.ro sau prin intermediul aplicațiilor de pe dispozitivele mobile. Național FM a devenit o voce puternică pentru muzica românească autentică, punând în prim plan artiștii români și creațiile muzicale cântate în limba română. Misiunea rețelei de radio rămâne aceea de a fi vocea muzicii românești de cea mai bună calitate, alături de comunitatea ascultătorilor săi fideli, uniți prin identitatea muzicală românească. Spui Național FM, spui muzică românească!